folosit tehnica scaunul fierbinte. Am folosit această tehnică la o clasă de liceu, clasa a 11-a C, clasă la care sunt și dirigintă. Sunt copii de 16 ani, adolescenți cu foarte multe probleme specifice adolescenței. O clasă alcătuită din 29 de copii, foarte diferiți între ei, cu foarte multe probleme la fel de diferite, de altfel. Am adaptat această tehnică și am beneficiat și de sprijinul consilierului psihologic al școlii și împreună am gândit tehnica care să poată fi aplicată într-un timp dat, dar și eficient în același timp. Am ales adaptarea tehnicii în a folosi grupurile de elevi și nu a lua elevul individual în a se prezenta și a-și prezenta propriile trăiri în cadrul clasei, tocmai pentru că în momentul în care ai persoane lângă tine și aparții unui grup, ai o mai mare siguranță, ai un confort în a putea să verbalizezi, să te manifesti, să poți să-ți recunoști emoțiile, să poți să identifici persoanele cu care relaționezi sau nu relaționezi bine. În cadrul unei ore de dirigenție, i-am rugat pe elevii clasei să se grupeze în funcție de prietenii, de interese, de lucruri care le împărtășesc împreună în comun. S-au format astfel 4 grupe, foarte diferite între ele, din perspectiva preocupărilor pe care acești copii le au. Ei singuri s-au grupat în acest fel, lăsându-le această libertate. Au avut ca primă sarcină a se descrie, a se caracteriza, iar apoi a-și caracteriza colegii din grupele, a se caracteriza celelalte grupe. După ce au îndeplinit aceste sarcini, un reprezentant al fiecărei grupe a venit în față, așezându-se pe scaun, foarte confortabil, și a început să descrie grupa din care face parte și ceea ce a fost cel mai interesant, să descrie din perspectiva grupei din care face parte celelalte grupe. S-a creat un moment în care au putut să verbalizeze trăiri, sentimente, emoții și au putut spune lucruri care în mod normal nu și le spun. Rămân cu frustrări, rămân cu atitudini conflictuale unul față de celălalt. Acesta a fost marele plus pe care eu l-am identificat în această tehnică, faptul că s-a creat un cadru, un mediu foarte bun în a putea verbaliza, în a-și putea identifica emoțiile, trăirile, a-și le recunoaște și a le putea spune, uitându-se unii în ochii celorlalți. A fost și un moment foarte interesant, momentul în care una dintre reprezentantele grupei a trăit cu foarte multă pasiune ceea ce spunea, astfel încât a captat atenția tuturor și colegii au descoperit-o altfel decât este, primind la final foarte multe aprecieri.